Frate, am devenit milionară. Wow, foarte tare. Nu știam că faci atâția bani. Cum așa? Am început o afacere care îmi aduce o grămadă de bani. Sunt mândru de tine, surioară. Acum câteva luni erai săracă. Ce fel de afacere e? Sunt un fel de influențăriță. Deci faci bani din promovări sau colaborări? Bravo! Am auzit că nu e ușor. Nu e chiar atât de complicat. Fac un fel de, să-i zicem, modeling. Deci postezi poze cu outfiturile tale? Mișto, sună bine. Uneori, da, alteori, altfel de content, exclusiv pentru fanii mei. Așa, deci ai și fani? Tot eu rămân fanul tău numărul 1, clar. Ești cel mai bun, frate. Cum funcționează treaba? Ei plătesc să vadă contentul? Da, cam asta e ideea. Plătesc 50 de lei pe lună să aibă acces. Interesant. Și ce postezi acolo? Cam tot ce-mi vine în minte. Fanii pot cere și personalizat pentru un tarif extra, dar te-aș sfătui să nu intri. Nu cred că ai înțelege. Vreau să văd ce faci ca să te susțin. Chiar sunt curios. Care e username-ul tău? Nu pot să-ți spun. Te rog, nu căuta.